Salutare monsterașilor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi sunt alături de Ramona. Bună! Și astăzi o să ne jucăm un joculeț pe Roblox care trebuie să desenăm. Ce ne spune acolo? Un fish, adică un pește. Pește de mare. M-am gândit la ceva. Cred că ar trebui să știi jocul ăsta. Noi nu o să vedem ce desenăm între noi. Da. Pentru că noi stăm mai depărtați. Să nu vadă. Eu m-am gândit la ceva. Foarte tare o să fie desenul meu. O să fie gen cel mai tare desen. La mine nu. Nu tare, gen. Nu l-am făcut așa la reală pentru că... Da. Pentru că s-auzi în comentarii. Pentru că ai rămas fără cuvinte, nu? Dar nu să n-am chef că acum să desenez un pește. Vreau altceva, o temă mai interesantă. Care să mă lase pe spate. Pune desenul meu, mă lasă pe spate. La ce am în minte. Și am în minte ceva foarte fain. Gen, de-abia aștept să-mi vezi desenul. Și ce să desenez. Sper că nu tragi cu ochiul. Nu. Sper că nu tu. Nu știu, mie cam frică că văd că mai întoarce capul. Și mie că nu se uită la mine. Mie că tot te uiți la mine. Eu sunt aici foarte concentrat. Cred că ar trebui să știi și peștele ăsta, că e un pește popular. Pește popular. Mama, uite, foarte faină. Și nu vreau să mă gândesc la ce idee ai. Niciodată. Dacă o să vă placă episodul ăsta, să dați un like acolo și un subscribe. Poate mai facem episoade de genul. Ne lăsați în comentarii cu ce jocuri vreți să mai jucăm. Doors sau Brawl Stars, dacă mai vreți să facem runde cu Brawl Stars. Ne votați voi acolo ce vreți să jucăm. Jucăm ce vreți voi. Mamă! Măcar am făcut ochii. Bun. Ha, ha, Eu ha. vreau să fac o scoică. Nu ești. Ok. O să... Da, este urât. Ce mai tare desen. I-am dat 5 stele. Ghici al cui e ăsta? Al tău? Da. Ok, i-am dat 5 stele. Șmecher. Mai vreau să mai desenez acolo iarbă, adică algele, nu iarbă. Bă, ai făcut... Mamă! Oh, ce fain e asta! Cu undiță. Nu-mi place desenul ăsta. Un pește mort. Da. Rip fish. Scrieți în comentarii, rip pește. Al meu. Bă, tare. Bine, eu nu m-am chinuit să-l fac pentru că ți-am zis că nu prea îmi place tema asta. Mi-mi place așa cu apă subacvatic. Eu runda asta o să vezi ce fain o să-mi iasă. Dacă o să fie o rundă mai faină. Să vedem câștigătorii. Și... Oh, am câștigat. Wow, a câștigat ăla Un pește. cu peștele mort. Rip fish. Oh, și tu ai avut 13 stele aproape. Da. Ok. De ce am lag câteodată? Da. Am grafică mare, 100%. Dar nu mai contează. Oh, frate, Mă duc să patinez dacă mai am timp. nu merge telefonul.
telefonul. Am lag rău de tot. Wow. Spație. Frate, mie mi s-a blocat telefonul. Space. Spațiu. Da. Păi mă gândesc eu. Am o idee foarte tare. Da. Fac un ăsta așa. Fac aici. Stai că eu nici n-am început să desenez pentru că trebuie să pornesc și o filmare. A, da. E, bravo ție. Stai, am făcut o mică greșeală. O, am o idee super mega tare, deci cred că o să vă placă. Sper că nu faci la ce m-am gândit și eu. Sper că nu faci ce l-am gândit eu. Adică spațiul, nu? Da. Un spațiu. Gen, ce putem să vedem în spațiu? Scrieți în comentariu. În comentarii. Eu cred că putem să vedem doar planete și stelele. Nu? Da. Sau o să vezi tu ce desenezi, ce mai poți să vezi pe... Am o idee super tare. Sau gaura neagră. Nici chiar așa. Nu știu dacă o să-mi iasă această idee, dar încercăm. Gen, am vrut să fac o planetă, zici că mai mult e pătrată, nu rotundă. Avem aici și un telespectator care se uită la cum desenăm noi. Dar nu mă trebuie ce înseamnă asta, dar nu mai contează. Care este Amalia. A, da. În afară de prietena mea, Ramona, mai am și o prietenă, Amalia. Poți să comentezi ceva la Bună. Monsteraș? A zis bună. Măcar asta decât nimic. Faptul vrea să vorbească cu abonații. Dar, da. Mamă, 21 de minute. Tare. Nu te bași să s-a auzit, doar a venit o muscă, da. E așa? Nu mai știu ce să fac, nu am timp. E, măcar am făcut ceva. Wow! Tare! Un asteroid. Ăsta e al meu! Al meu! Nu băi, cine știe ce. Am făcut o greșeală de tipa, nu mi-a ieșit soarele acolo. Bă, 3 stele. Nu știu al cui e ăsta, dar sper că nu e al lui Ramona. Cred că asta e al lui Ramona. O stea. Wow! Ecran negru și doar cu câteva stele. Foarte tare, gen. Wow! Un bebeluș, bă, vezi că ar desena bine asta. Cred că cineva n-a terminat asta, desenul. Cred că cel ultimul, cred că a intrat cam
Faci mișto de mine, nu? Da, nu ia câte? Al 5-lea loc. Ramona, al 7-lea loc. Vreau să mă duc să patinez. M-am jucat să într-o zi jocul ăsta singur și am avut un bug. Efectiv patinam prin lobby. Adică eu nu eram mai și în sala aia de patinaj și efectiv o prăjiturică. o prăjiturică! Sau un biscuit, sau nu știu, fă ce vrei. Eu am o idee deja. A mea cred că o să fie cea mai faină. Adică totuși am o idee super tare. Da, am pus culoarea corectă. Deci n-ai cum să faci ce mă gândesc și eu. Băi, tu te uiți la mine? Nu. Ba, eu văd că te uiți. Oricum, eu am o idee și nu o să mă gândesc la altă idee. Și eu la fel. Ce, Doamne, am făcut? Doamne, eu am ieșit din editare, nu știu ce am făcut. Da, când termini acolo poți să apeși. Ca să-i aștepți pe aia. Da, ca eu... Bă, nu iese deloc prăjitura asta cum vreau, dar... Prăjitura mea e băgată în cuptor. Sper să nu iasă. Eu sper să nu se iasă. Eu cum o să câștig. Dar nici eu. Prăjitura mea e în cuptor deja. Bravo. Dacă încă nu s-a copt. A mea, da. Este foarte drăguță. Nu prea știu să desenez foc. Dacă vreți, într-o zi o să facem ca edit și face reveal, adică o să facem un video cu fața noastră, cum jucăm un joc în realitate, poate. Dar trebuie să strângem acolo mai mulți abonați. Sau like-uri. Da. Nu v-am dat că Amalia îi șoptește ceva lui Amalia. Da, Amalia îi șoptește ceva lui Amalia. Hai că am zis-o. Amalia îi șoptește ceva lui Ramona. Ce? Deja s-a terminat timpul? Nu se poate. Am terminat! Da, abia mi-a ieșit și niște ce. Hai să vedem. Eu o să câștig, sunt sigură. Asta e a mea. Focul vine din toate părțile. E un cuptor. Da. Ai. Oleu. Oh! Cookie. OMG. Tare. 2 stele. Eu acum fac bătălie cu Ramona că îmi zice să nu dau nici o stea. E tare. Este o brioșică. A cui eu are? Cum adică? A mea. Știi că trebuia biscuite, da. Eu am făcut o Bă, așa. brioșă. A putea să fie un biscuite cu umplutură de ceva ca curcubeu.
Oleu. Ce e asta? Cred că a băgat-o în cuptor bramul și s-a ars. Da. Asta e o pizza. N-ai cum. Asta e o măzgălitură. Ca o pizza. Cum ar fi să fie și abonați de-ai noștri pe în jocul ăsta cu noi? N-ai cum, trebuie să fie români. Cine a câștigat? Nu vine să cred. Pe locul 1, 16 stele pentru că a fost foarte tare. Avea. Și eu 12 stele, de abia câte la loc sunt. Al patrulea, puteam să fiu pe al treilea. Cred că dacă nu făceam focul ăla și Mai jucăm o rundă și... mai facem o rundă și o să închidem episodul. Dar nu vă îngrijorați că tot astăzi, dar mai târziu o să mai fac un episod. Dar nu cu jocul ăsta, cu altceva. Dar tot pe Roblox. Ia să vedem. Hai să vedem ultima rundă. Dacă vreți să căutați jocul chiar așa se... Un oraș. City. Un oraș. Ce pot să fac într-un oraș? Am o idee foarte, super, mega faină. Deci eu imaginez o străduță, așa, o stradă foarte mare. Mașinile nu sunt pe stradă. Dar nu șterge tot. Deci am o idee super, dar super tare. Nu știu ce să fac. Deci am o idee, cea mai tare idee, nu știu cum mi-a venit ideea asta, idee super faină. Dar nu mă bag la Roblox. Wow. Efectiv, da. Eu dacă nu știu să fac un ceva, adică se-mi zice jocul, adică știu un oraș, dar nu știu ce să fac. Adică ați înțeles ce vreau să zic. O să fac o... Așa nu se păstrează. Nu-mi pasă, nu știu, nu fac. Ce să deseneze ce văd în fiecare zi pe geam în oraș? Da. Ce tot ce văd eu în fața blocului este o pisică cum se bate cu un câine în fiecare zi. Eu nu stau la bloc și ce văd eu pe geam abonații mei, eu văd o pisică cum se bate cu un câine în fiecare zi. Deci ideea asta e prea tare, dacă așa... Mamă! N-am timp să fac. Bă, frate, fix acum nu mai am timp să fac ideea. Să scrie în comentarii cine se bucură pentru Ramona că nu mai are timp. Nimeni nu se bucură pentru că abonații sunt buni. Bă, am șters ce nu trebuia. Cine se bucură pentru Edi? Cu altă culoare, nu cu... Bă, frate, n-am timp. Nu mi-a ieșit atât de fain pentru că n-am avut timp, dar cred că este destul de tare. Eu mă bat aici cu Amalia. Fac bătălie. Scrieți în comentarii și nu o să câștigeți și în episodul viitor. O să vă zic cine a câștigat lup. Ok, ce ai făcut asta? Trebuie un oraș. O față zâmbitoare. Care plânge, poate. Da, eu zic că nici plânge, nici nu vede. E un Zombie. om. Dacă e verde. Asta nu e oraș. O să e o casă în construcție. Fain, cât de cât. 0 stele.
Dar, ce? Sunt o stele. Să vedem care e a mea. Asta e a mea. Dar n-am mai avut timp să fac geamurile. La bloc. Și mai poate puțin ca te-a copiat. Mamă. Asta nu e oraș. Asta nu e oraș. Pentru toată bogăția mea, asta nu e oraș. Asta e un copac care nici măcar copac nu e. Ce mă, eu n-am fost. Oh, aproape era să câștig locul 1. Poate-i fost, dar nu ne-a apărut. Păi, Ultimul loc. Și cam atât a fost cu vlogul. Și mostăraș, cam atât a fost și cu vlogul ăsta. Ne vedem cu următorul vlog. Pa, pa!